În clasa a 7-a la Da Vinci învățând, Cristian băiat cu visul mare în gând. La doar 12 ani pe drumul soarelui plecat, Chișinău, București, un vis adevărat. Pe August pornește cu speranță, două capitale, o singură dorință. Oboseala n-are loc în inima lui, că Dumnezeu îl ține mereu în drum spre visul lui. În suflet poartă harta și un steag tricolor, cu pașii plini de foc, cu dragoste și dor. Antrenamente grele, dar nu dă înapoi, știe că destinul se scrie printre ploi. Pe 1 august pornește cu speranță, două capitale, o singură dorință. Oboseala n-are loc în inima lui, că Dumnezeu îl ține mereu în drum spre visul lui. Pe 1 august pornește cu speranță, două capitale, o singură dorință. Oboseala n-are loc în inima lui, că Dumnezeu îl ține mereu în drum spre visul lui. O fetiță drăguță va merge lângă el, surpriză ce-i va da, curajul cel mai fel. Zâmbetul ei cald îi va aduce puteri, când drumul e lung și plin de tăceri. Pe 1 august pornește cu speranță, două capitale, o singură dorință. Oboseala n-are loc în inima lui, că Dumnezeu îl ține mereu în drum spre visul lui. Părinții îl susțin, îi dau încrederea, în ochii lor vede flacăra și dragostea. Știe că nu-i ușor, dar merge înainte, cu inima tare și credință fierbinte. Pe 1 august pornește cu speranță, două capitale, o singură dorință. Oboseala n-are loc în inima lui, că Dumnezeu îl ține mereu în drum spre visul lui. Și când va ajunge, stelele vor străluci pe cerul românesc, visul va trăi un drum de unire, dar și de curaj. E povestea unui copil ce face un miraj.